Ce ar fi dacă ți-aș spune că cele mai gustoase bunătăți ale toamnei se ascund chiar la piață? Salutare! Hai să vorbim despre cele mai tari fructe și legume pe care le poți ronțăi toamna asta. În primul rând, merele. Vin în toate culorile și au gust de o îmbrățișare pentru papilele tale gustative. Perele sunt următoarele: moi, dulci și perfecte pentru o gustare sau o prăjitură obraznică. Și strugurii. Mici, rotunzi și plini de suc. Ai grijă, s-ar putea să mănânci tot ciorchinele. Acum, pentru echipa de legume, dovlecii nu sunt doar pentru fețe înfricoșătoare. Ei fac supele super confortabile. Morcovii adaugă crocant la prânzul tău, iar culoarea lor portocalie strălucitoare este ca soarele de toamnă. Și nu uita de sfeclă, arată sălbatic, dar sunt super gustoase și transformă totul într-un moft tare. Așa că, data viitoare, când ești la magazin, ia aceste bunătăți de toamnă, proaspete, distractive și pline de savoare. Cine știa că a mânca legumele și fructele tale ar putea fi exact ca o aventură de toamnă?